am trecut cu bine peste punta Și asta. bun venit la Săptămâna Anita. Bine v-am cetate găsit. de scaun a Sucevei. Am intrat în siguranță, am trecut și de Ați podul... trecut și de podul mobil Da. și de acea capcană sau cursă de șoareci, cum o numim noi. Domnitorul a ocupat tronul Moldovei vreme îndelungată și a lăsat în urma sa o moștenire cât o țară. Alături de al său, în sala tronurilor din fosta cramă a castelului, stau și ale predecesorilor sau urmașilor săi la domnie. Coborârea abruptă. Incredibil. Aici ce era pe vremuri? Aici era pivnița sau beciul domnesc. Aici sunt toate tronurile de la Petru I Mușat și cronologic toate. Wow! Vreau să mă așez și eu pe un tron. Nu știu dacă ai voie. Da, e voie. E voie că sunt Fiecare domnitor avea câte un semn, Eu pe ce înseamnă stau? Spune Ștefan Voievod. dar nu e Ștefan cel Mare Da. acolo.
interesant că pe fiecare tron în parte poți să Are faci câte o poveste. câte o poză și să-i afli povestea fiecărui domnitor. Aici e tronul lui Ștefan. Haideți să-l vedem. Așează-te. Cum te Și simți? muzica adecvată. Îți lipsește coroana. Poruncesc Dar la stat așa ești cam cu el, cred. cam așa. La sfat La încă sfat. nu. E destul de comod așa. E comod, nu-ți place? Hai că încep să te obișnuiești și mai avem treabă. Hai. Bătrânețe, haine grele. Cinstiți cum se cuvine, voievozii sunt astăzi mult mai ușor de cunoscut pentru cine dorește să le afle trecutul. Tehnologia cu tradiția se îmbină armonios între zidurile cetății și, astfel, istoria se spune mai lezne și pe limba oricui. Arborele genealogic Al tuturor domnitorilor Moldovei sau ce? Nu numai. Nu numai. Să prinsese pe Ștefan mai înainte. Aici. Și aflăm... Ștefan cel Mare. Și îți spune cât a domnit părinții, nu? Soția. Soția. Soțiile, pardon. Soțiile. De-aia îți place Trei ție. soții Că ne legitime. întrebam de ce a rămas totuși Ștefan unul dintre cei mai celebri domnitori. Poate și pentru asta. Avea o inimă mare. Avea. Și era foarte credincios. Ridica câte o biserică după fiecare izbândă. Exact. Și Câte biserică picturi are? și mănăstiri. O să-l găsiți și pe Dracula, pe Vlad Țepeș. Ați găsit și portarii acolo. Erau cei mai de încredere oameni ai domnitorului. Stai că mi-a stat inima. Dar ce s-a auzit? Pe Serios? bune. Sunt Și dacă e miezul zilei, ce? în miezul zilei se trag 3 salve de turn în memoria, Asta a fost a în doua. memoria domnitorilor țării Moldovei. Hai, a venit și a Considerăm treia. noi că merită. Și asta Da. se întâmplă în fiecare, În fiecare zi, fără zi ex. la oră. Asta e un Nici o mod zi foarte de- interesant de a anunța ora exactă, practic, la Suceava. Da, De chiar obicei, m-am- se mai m-am aud speriat. ceasuri, clopote, nu știu. Clopotul, da. Aici sunt aceste frize cu brâie, exact în acea perioadă.
scările pe unde a pășit domnitorul țării Moldovei, Ștefan cel Mare. Vedeți că ele sunt și foarte, foarte tocite. Astea. Treptele originale. Originale, da. Aproape că Ați devenit și mai puternici și mai vitezi. Aproape că mă simt prost că le-am călcat, dar pe de altă parte e o treabă, da, să reușești Este să o faci treabă. asta. Da, și Vă invit la tezaur. La tezaur. La tezaur. Îmi place, după ce am văzut sabia cu aur și argint, camera. S-a dus vestea că urmașii lui Ștefan sunt printre cele mai ospitaliere gazde din țară, iar de asta se va convinge și Andreea cât de curând. George știe deja că doar de asta a adus-o aici. Dragule, Cârmos, în toată inima din Bucovina, mi-a dat și mie un o colțișor. pâine făcută pe vatră, M-a văzut mai mic așa. pâine cu cartofi. Ia uite ce face, fii atent. Oficiasă. Tineretul. Tineret, speranță. Da. Hai, Doamne ajută. În pădurea întunecată, pe un drum umblat de... Agitație mare în Poiana Căprioara din coasta Sucevei. Numai bărbați unul și unul roiesc în jurul unei mese umplute cu generozitate și a câtorva hulpave limbi de foc ce se ițesc de sub ceaunele încinse, care abia așteaptă și ele să respire parfum de bucate adevărate. Vai, ce desfășurare de forțe! Câtă mâncare! Eu pot să mănânc oricât, orice. Frate, nu există oricât orice, ca în Bucovina nu e. O, bună ziua! Dar Ce surpriză plăcută! Acum să nu zicem că surpriza te-am e anunțat pentru că noi. venim. Prietenul nostru Flavius de aici din Pădurea Căprioara e renumit pentru ce? Pentru ospitalitate. Cred eu, că așa spune lumea. Sau Acum, ospeție, nu mă cum laud se eu. zice, păi. Ospitalitate, ospeție. Ospitalitate și ospeție, în Ce primul vrea rând. El e omul. cârciumar de modă veche cumva, dar care uite că a mai împletit una alta din noutățile zilei. Nu de asta îl ține și pe Pafil aici ca să aibă, cum să zic, mâncarea gustul al trecutului, dar l-a adus pe Ionuț, uite, forțe proaspete. El cu ce vine? Vine cu aer proaspăt în bucătăria bucovineană? Da. Nu-i greu de lucrat cu așa un șef, niciodată. Flavius e un om pasionat, coleg, prieten, bărbat care își găsește mereu locul în bucătărie, fie că merge să dea câte un sfat, ori să învețe câte ceva.
ce ne dai să mâncăm bună seara? Ce gătiți? Ceva mai ușor așa pe seară, fiind sezonul de vânătoare. Niște fructe de pădure, văd. Fructe de pădure curese de la noi de aici. Au fost mai puține anul ăsta, ce E să bun, asta mințim. e un fruct de pădure Și foarte pe lângă- apreciat aici. Da. în zona asta. Ce carne e asta? Este o carne de bănat, de cerb, că a fost sezon la cerb. Wow, n-am niciodată cerb. Da. Suntem la Căprioara. Ce credeai că o să mănânci? Și pentru că suntem în Bucovina, trebuie să încerci neapărat și ceva, orice, cu hribi. Dăm voie să îți fac cunoștință cu unul. Nu știu dacă ai mâncat Trebuie vreodată? să mănânc așa crud? Nu. Băi, nu trebuie, dar guști. E de bun. Nu-ți face griji, ești unul mai miticut. Mai mititel. E un pic cu mici, eu nu pot. Mă rog, Și puțină străninuță. Parfumul sălbăticiei se amestecă printre poveștile vânătorești și creează cadrul perfect în care ai noștri pofticioși își vor proba rezistența la gustări și degustări de tot felul. Uai, cum se rupe asta. Dragule, Cărnos. în toată inima din Bucovina. mi-a dat și mie un O colțișor. pâine făcută pe vatră, M-a văzut mai mic așa. pâine cu cartofi. Băi, ce Da. fantastic. Deci ai că Care se s-a poftă de o spart. afinată, de aia bună. Da, mai ai? Mai e? Nu prea multă, dar mai e. Eu nu mă bag la boturi, dar mă duc să mănânc niște smântă, nu? Nu contează, așa e de întâmpinare, ca să ne meargă bine. Da. Ia uite ce face, fii atent. Vezi? Deci asta. Tineretul. Tineret, speranță. Da. Hai, Doamne ajută, bine te-am găsit. Mulți ani, băieți. Mamă, ce smântână. Spor la treabă. Wow. Mulțumim. Ajutoare din Să fii nădejde. mai rău, așa să ne fie. Doamne ajută. Ah, că bine se trăiește aici în coasta Sucevei. Îți plac Hai fructele să de vedem. mare? Doar de mare. De mare. E, De află- mare valoare. Află că pădurea asta e mare, Ia să vedem fructele asta. de pădure mare. Ăla ce mănâncă e, mușchi? Mușchiulețe, miștrețe. Fumat. Mușchiuleți din... Mamă. Se topește? Se topește, cum să nu se topească? Zine un pic despre borșul ăsta de Cu hribi, ce? Ionuț. Cu ce-l faci? Facem doar cu rădăcinoase. Zarzavat, adică doar rădăcinoase ce? Păstrănac, Albe. ceapă, morcov, Păstrănac, morcov și țelină. bagă la cap. Așa. Tu să bagi După la aia cap, hribii că tu gătești. Da, după aia hribii. Și Uite acum pune La urmă un drez de smântână, Ia, nu? plantir aici pentru... ia să vedem ceva de panfil acolo. Călește ceapa. Da, călici ceapă pentru ciorbă. Mamă, să vină tot Multă parfumul ceapă. ăsta la mine, așa. Asta va da dulceață Da. ciorbei, probabil. Și separat, din asta ce ai de gând, Flaviu, să faci? Eu zic să facem un gulaș, fiind ceaun, să nu se iasă uscat, facem un sos, avem o pastă de ardel aici. O să băieți să călească tot ce trebuie înainte, pasta de ardei mai spre sfârșit. Pâlpâlesc carnea într-un untură cu ulei, Da. ca să nu să rămână intactă. Să rămână sucul În ea. înăuntru, da. Da. După aia, ingrediente, foc, inimă, suflet. Povești și afinată. Adie încă vânticel de toamnă prin codrul des din Adâncata. Amestecat cu fum și parfum de bucate bune, alcătuiește decorul perfect pentru o masă cât o sărbătoare. Mă aranjezi și tu puțin. Ce să te mai aranjezi? Dar e important să arăt bine că asta mai aici. Nu, e important să te simți bine că stai aici. Adică să bine. mănânci, să vorbești cu oamenii ăștia, nu să arăți bine. Dar tu vezi ce Ai trecut de frumoase faza sunt aia. aranjate toate ingredientele și sunt puse numai Flaviu s-a ocupat. în recipiente de lemn. Aici oamenii știu să folosească tot ce le dă grădina proprie, dar au deprins din bătrâni și taina de a îmblânzi câteva din bunătățile sălbăticiei care îi înconjoară. Te descurc cu țipa, n-ai treabă. Mă descurc, dar mi-e frică, știi? De ce? Acum e gata. Mi-e frică pentru că sunt cuțite care taie, nu ca ale mele de acasă. Poți să dai drumul? În ciorbă, nu? Ciorbă, da. Atât. Așa. Am stat afară în fumul ăla acolo. Am simțit așa ca o terapie, cum vine, cum mă învăluie, cum mă cuprinde. Nu știu dacă i-a plăcut la fel de mult și Andrei. Oare? Mamă, ce bun. Vai, cum miroase asta, s-a terminat. Wow. Puțin picant, așa. La urmă. Puțin picant. Da, bun. Făinoșagul ăla la urmă. Andreea, știi cum e asta? Nu vrei să știi cum e gulașul? Deci bine zice Panfil, asta e o ciorbă de-a doua zi.
Usturoiul ăsta în combinație cu smântâna și cu gustul hribului, ceva de... Dar și borș eu pus de Putin. Borș, fără borș nu Fără borș de Putin. De acolo ia creala aia. Belea. Mămăliga e mămăligă, eu am făcut-o. Ce vorbești? Eu, cu mânuța mea. Așa, cu două degete, știi, zici că amestezi zahăr în Gata, cafea. gata, nu mai spune, gata. Da, da, eu te cred. Iubica, felicitări. Astea de tăiat. Toate mărimile, Tot ce trebuie. ce scrie pe aici? Homemade wood Bucovina. Ce aveți aici? Ia uite, Andreea. Da, am zis că sunt frumoase. Ai zis că sunt frumoase, dar nu l-ai cunoscut pe tipul care le face. Iulia. E greu să faci. Bună, Andreea. Dimineața la cafea, iau pe unul nou. Dimineața. Ce nu-i greu. Desenez cum îmi vine la mână. E nebunie frumoasă și asta. De fapt, plăcute vizual. Din ce lemn? Lemn de nuc, majoritatea sunt făcute. Lemn de nuc. Asta pentru aspect sau pentru că sunt mai rezistente Aspect, sau în ce? general, are o culoare specială nucul. Deci practic tu nu le dai nicio culoare, nimic. E culoarea lor simplu, cu natural. ulei natural. Du-te și tu, Andreea, și bagă-l pe ăsta la mașină. Pe ăsta luăm noi, nu? Știi că un fund de lemn. Iulica, ce să Mai bine zici? le Ăsta îl iei băgăm la mașină, că Tu te descurci mai bine să gătești știi ce? astea. Dimineața la cafea și eu o să stau și o să-l admir în fiecare A, dimineață. nu știu ce faci, tu vii așa cu cafeaua și cu biscuiții și cu brioșele la mine. Gata. O să-l iau? Merge și așa. Și că nu poți să visezi cu ochii deschiși. Ce Abia vorbești? aștept. Abia Ia, aștept? cum îți stă cu ele în Pune-l mână. deoparte. Ha? Hai, că de aici sunt, din poveste. Perfect. Și Perfect. stau așa în patru. Numai că ia-ți gândul de la brioșe și biscuiți, că uite ce avem pe masă Bine, aici. vii cu pastramă, nu contează. Important e să vii cu ceva. Doamna e servită. Ceapă? Ia cu ceapă, da. Hai să putem să facem schimb de robe. Și putem brânză, punem alături. Și eu cum mănânc dacă trebuie să țin Asta sunt mai degrabă niște funduri tocătoare, cum le zice aici oare? ceva care... Dog. Mai frumos tocătoare, știi? Mâncătoare, majoritatea. Dar na. Da, adică ar fi ciudat să spun ce fund frumos ai, Iulică. Ne tragem și noi un pic la căldură înăuntru să mâncăm? Da, deja mâncarea e gata. Toate-s gata. Sunt gata și sunt bune de mâncat. Hai, cu ce vă ajutăm? Trebuie să scărăm de asta, mamă. Eu iau smântâna, dă-te Iulică, să dacă iau făcea fundurile smântâna. astea mai ușoare, era mai bine, știi? Eu smântâna o iau. N-ai cum. Ia-o și fugi. Haide, băi, mă. Ce mai e? Olea. Totul are un rost pe mesele bucovinenilor. Gusturi dulci sau aprige, unul și unul își găsesc locul lângă mămăliga de barabule, aburindă cu parfum de unt înăbușit, cartofi fierți și mălai răscopt, murături acre și reci, abia scoase din beci, ce se prind și ele în hora de gusturi, iar ospățul din țara de sus prinde contur. Mai puțin legume. Să te hrănesc legume, dar nu avem legume aici. Numai hrib și Am pui doar zeamă. fribi, borșul și sănătate. Doar zeamă vrei? Andreea, tu observi în ce ciorba asta pusă? Hai, Doamne ajută, să vedem cum e, că am gustat afară acolo, dar parcă, bine, ca acolo cu fumul ăla n-are gust niciunde, știi? Ce bună e. Ferească Dumnezeu, ce bunătate. Deci e singurul loc în care se mănâncă ciorbă din asta în România? Nu știu, eu zic că Din nu, câte- eu n-am Să mai văzut. face, dar aici, crede-mă, e specială. Da, e bun. Are și borș, o face acră. Are și smântână, îi dă așa un pic de rotunjime. Usturoiul ăla face toți bani. Foarte interesant. Eu aș da o ciorbă de burtă sau de perișoare oricând pe asta. Da. Liniștit. Am mai spus-o, o repet, mâncarea în Bucovina e unul dintre cei mai buni ambasadori pentru turismul ăsta. Adică dacă e să vii pentru ceva aici, pe lângă frumusețea zonei și oamenii, mâncarea. Da, trebuie ceva în plus, adică pe lângă, bine, avem munți, avem băci, avem E baze, bogată știi, avem, zona. mă mai plimb, mai merg la vânătoare, ce avem, câteodată, mergi pe drum, nu-ți dai seama, dacă intri în detalii, intri undeva, Pe o vale, pe o... vai, Ce bun găsit, măi, Doamne, bine Cum se pare zi? Este foarte bună, nu vezi că voi vorbiți în continuu și eu mănânc în continuu. Ce facem? O luăm cu noi la București? Eu zic să fărăm rețeta și niște hribi. Eu zic mai bine ne mai întoarcem pe aici. Peste tot unde mă duc zic
haide că o să gust, doar o să gust. Și evident că gust și apoi mai gust și până încep să mănânc și când se termină sunt șocată și zic, Doamne, dar mai vreau și uneori îmi pun și porția a doua. Andreea și George sunt cu adevărat norocoși să aibă dinainte pe masă așa mâncăruri, care te uimesc prin culoare și arome care mai îmbietoare. Wow, dar ce bine! Și aici carnea e fudulie, tot sosul ăsta e temelie. Dar l-am gustat la ceamă. Uite, am uitat să-l întreb pe Ionuț exact, sau să fiu atent ce condimente a pus el în gulașul ăsta, dar are așa un parfum. Da, nu știu dacă ai reținut, la început el îl ține ceva. Într-un bait. Aia e de Cu fapt... aia Panfil ți-a mai zis ceva, când te-ai dus lângă el. Zeama aia. Zeama de portocală. Aia frăgezește și dă și aromă. Da. Incredibil câte de frage. De sosul și carnea și toate la un loc cu mămăliga asta. Indiferent cât de lung sau de greu ar fi drumul, chiar și din București până aici. Aș veni pentru o masă până aici. Măcar o dată pe lună. Nu trebuie să mâncăm mult, dar ai văzut că mâncarea de București se dă mâncată tot timpul. Că așa este. Oameni buni, vorbă bună, un vin bun, o afinată bună. Păcat că... Și suflet de curat. Păcat că trebuie să și plecăm. Da, până atunci Să mai revenim, cum? Doamne ajută. Doamne ajută. De departe, bucătăria din nordul Moldovei joacă unul dintre cele mai importante roluri în promovarea zonei, alături de oameni primitori, dar și de camerele de oaspeți frumos aranjate și mereu pregătite de musafiri. Cum să nu te odihnești aici după așa un ospăț? Cum să nu pleci alt om după ce tragi în piept aerul tare al codurilor Bucovinei care înconjoară casa de oaspeți? Vechi și binecunoscut loc de popas, Poiana Căprioara te îmbie să mai stai. Cu greu, dar s-au dat duși ai noștri pentru că timpul petrecut în călătorii e întotdeauna prea scurt pentru cât ar vrea George să-i arate Andreei și, slavă Domnului, frumuseți sunt atâtea de descoperit. Îți pare rău că am plecat de la Suceava? Nu-mi pare rău pentru că vreau să văd și alte locuri. O să trecem și noi și pe lângă Sucevița. Sucevița și sunt foarte multe mănăstiri aici. Ridicată de domnitorul Ieremia Movilă, mănăstirea Sucevița este una dintre cele 5 bijuterii monument UNESCO din ținutul mănăstirilor. Picturile extraordinar de frumoase i-au purtat acestea faima în toată lumea, dar o vom vizita în Tihnă cu altă ocazie. În Rădăuț ai fost vreodată? Nu, am fost doar în Suceava. Și Rădăuțiu e frumos și exact aproape de granița cu Ucraina. O să cunoaștem aici pe o prietenă de-a mea de, nici mai știu câți ani. Are o pagină de Facebook, de Instagram, Discover Bucovina. Ea contribuie foarte tare la promovarea zonei astea și îi ajută pe cei ca tine care n-au mai ajuns pe aici Să descopere să se îndrăgostească de locurile astea încă dinainte de a ajunge. Mi se par niște locuri foarte frumoase, oameni foarte buni și primitori și gospodari, muncitori. Îndată ce lași în urmă Opcina Mare, cu plaiuri pitorești, amețitoare și urmezi șarpele de asfalt ce-și crestează calea prin pădurea de brazi, dai în vechiul târg al Rădăuțiului. Bine te-am găsit la Rădăuți, Manuela. Bine ați venit acasă la mine în Bucovina. Cu ce ne ademenești? Ce e frumos aici și ce găsim dacă Avem de toate, pentru toate gusturile, zic eu. Călătorul care își dorește o experiență unică în Bucovina, cu siguranță își va îndeplini multe din acele dorințe de a experimenta aici la noi acasă în Bucovina. Dacă nu o cunoști, te și miri de unde atâta energie într-o mână de femeie. Dar Manuela, fondatoarea proiectului Discover Bucovina, n-are timp să se plângă. E toată numai inimă și zâmbet. Suntem la Rădăuți, un oraș încărcat cu istorie, un exemplu de comunitate unde bucovinenii s-au înțeles foarte bine cu toate etniile care au conviețuit aici ani de zile. Sunt mândră pentru acest lucru, că ospitalitatea chiar capătă foarte mult sens aici în Rădăuți.
Dar ce rost ar avea atâta ospitalitate și omenie și frumusețe dacă n-ar afla lumea de ea și n-ar fi povestită mai departe? Manuela asta face. Are o asociație, zic bine? Da, o asociație. Discover Bucovina sau descoperă pentru cine nu știe totuși o boabă de engleză? Engleză, da. Cum a pornit treaba asta? De ce te-ai gândit tu să promovezi Bucovina? Da. Practic, acest proiect de promovare al Bucovinei s-a născut ca o soluție reală la nevoia zonei de a fi cunoscută mult mai bine în afara graniților țării. De la târgovețul ostenit de pe vremuri și până la turistul rătăcit din zilele noastre, Rădăuțiul le-a oferit tuturor și dintotdeauna bucurie deopotrivă pentru suflet și pentru trup. Dacă ajungi la Rădăuți ca un iubitor de mâncare bună, sănătoasă, cu ingrediente naturale, trebuie neapărat să mănânci ce? Ciorba rădăuțeană, da? Am zis, hai să nu! Dar femeia care pregătește ciorba asta este chiar creatoarea ciorbei rădăuțene. Adică inventat-o? Inventatoarea, da, inventatoarea este brandul nostru turistic pentru orașul Rădăuți. Ce să vezi, la Rădăuți e cea mai bună ciorbă rădăuțeană. Restaurante boeme cu gazde sfătoase și bucate sănătoase. Găsești multe prin partea asta de țară, dar mai rar ciorbe care să-ți țină de sață, așa cam cât o masă întreagă. Eu dacă mă uit la voi așa că tare mândre sunteți, pare mi se totuși că e cam frig. Cred că da, putem să intrăm. Povestim înăuntru? Da. Hai să mergem. Îți spui că mănânci ca la mama acasă, în cazul ăsta chiar mănânci ca la mama ciorbei rădăuțene acasă. Asta e o strachină de fericire, Andreea. Așa este. Pe mine m-a cucerit complet, eu aici rămân. Odată ce treci pragul restaurantului național, descoperi că ciorba nu-i doar o zeamă. E istorie culinară adevărată și poveste cu gust de demult. Pentru cine a apucat să guste măcar o dată ciorba asta, aici, la ea acasă, n-a mai existat alta. Bună ziua, bine ați venit la noi. V-am găsit. Conduc ca șefa. La șefa? Șefa. Da, doamna Cornelia. Ce face la Cornelia? Bună ziua! Bună ziua! Să știți că eu vă apreciez de totdeauna și e drag de asta de clipa care mă cunosc. Nici nu vă gândiți de câte ori pe zi vă pomenesc. Eu vă pomenesc pentru că am mâncat cea mai bună ciorbă din viața mea și de-aia mi-a rămas așa lipită de sus. Nu știu dacă chiar cea mai bună. Cea mai bună rădăuțeană. Poate. Asta, cu siguranță. M-a luat în brațe, m-a pupat, mi-a zis că mă iubește, că e dor de mine. O, Dumnezeule, m-am topit acolo, m-am făcut mic. Orice mi-ar fi dat să mănânc, aș fi fost fericit. Eu mă gândeam că vă găsim așa, retrasă într-un birou, frumos, coordonat de acolo. Sănătoasă, deci. Aveți putere. Nu prea mai am. Mai aveți ciorbă? Sigur, Pasiunea doamnei Cornelia Dumitrescu ține în viață, iată, acest colțișor din vechiul local din centrul Rădăuțiului. O cârciumă de poveste și o bucătărie în care se gătește de zeci de ani după aceeași rețetă, ciorba asta bună și îndestulătoare. are o istorie de vreo 34-35 de ani. Mulți înainte. Putem să facem o urare ciorbă. Da, să dea Domnul. Așa? Să dea Domnul. Dar care este secretul acestei ciorbe? Pentru că George o laudă tot timpul și îmi spune că așa ciorbă nu există nicăieri. Eu am mai tot auzit de ciorbă rădăuțeană, dar aici ci că e altceva. Știți care este situația cu ciorba? Fiecare o face după cum crede că ar trebui făcută, dar nu după rețeta originală. Pentru că n-am putut să fie omologată din cauza că denumirea orașului, dacă acum 30 de ani mă gândeam, zic, să-i fi dat numele meu, acum puteam să fac brevet. Doamna Cornelia și-a pus tot sufletul și toată priceperea în slujba gastronomiei tradiționale.
maestru în artă culinară, femeia are pecetea ei întipărită pe preparatul vedet al acestui colțișor de țară. Dar asta e ciorbă de rădăuți sau ciorbă rădăuțeană? Cum e mai corect spus? Ciorbă rădăuțeană. Rădăuțeană. Și de ce avem acolo la intrare că scrie frumos în diploma aia că în acest local s-a servit pentru prima dată ciorba asta? Pentru că restaurantul funcționează de foarte mulți ani. Înainte era Ministerul Turismului și eram șef bucătar atunci și rețeta am promovat-o în restaurant și de atunci este. Și bănuiesc că oricine intră aici, primul lucru, ciorba rădăuțeană. Da. La fel ca noi. Deci, practic, oricum, mie mi-a lăsat gura apă, nu știu dacă mai pot să mă că spui că mănânci ca la mama acasă, în cazul ăsta chiar mănânci ca la mama ciorbă rădăuțene acasă. Știți că mie îmi pare foarte rău că nu s-a putut promova rețeta originală, pentru că toată lumea când spune ciorba rădăuțeană se gândește că totuși este autentică, este ciorba rădăuțeană, probabil cum am mâncat-o o servit-o la noi, la Rădăuți. Dar bucătarii o fac cu totul altfel. Nu, fiecare crede. În primul rând știu că e vorba de curcan și nu de pui. Așa au plecat. Așa au plecat, rețeta autentică. Și acum noi ce mâncăm cu curcan? Cu pui. Cu pui. Așa, și zeama asta care, uite, e groasă, e cu smântână, e cu usturoi, e cu supă de legume. Cu o supă de pui. Supă de pui. Carne de pui și trebuie o supă foarte concentrată. Wow. Nu mai vreau să spun și altele. Deci secretul ciorbei rădăuțene este secret. Îți dai seama, Andreea, că mi-am mâncat o ciorbă cu istorie? Ușor de înțeles acum de ce și mai ales cum atât de celebra ciorbă rădăuțeană s-a născut aici, la Rădăuți. Aveți o tradiție în spate, în primul rând dată de oraș, de locul ăsta și mai apoi prin ce v-ați construit. O muncă de câți ani în bucătărie? De 56 de ani. Wow. Și încă nu v-ați plictisit? Nu vreți să renunțați, să luați vacanțe mai multe și mai puțină muncă? Cât timp mai stați acum efectiv în bucătărie? Acum? Da. Deci de la ora 9 dimineața, 9 jumate, 10, până la 9-10 seara. Cred că deja aici este pasiune, nu mai e vorba de... Și asta e un part-time, așa? Da. Câteodată stau și mai târziu. Dacă are trecut, apoi cu siguranță ciorba aceasta va avea și un viitor în mâinile nepoatei Alice. Școlită în tainele ospitalității, tocmai în țara Cantoanelor, tânăra s-a întors să-i dea o mână de ajutor bunicii. Ea o să meargă în continuare cu restaurantul și cu tradiții. Bine, dacă o lăsați să meargă, dar asta nu o lăsați. Eu o lăs cu drag. Nu o lăsați, că sunteți în continuare de inima o lăs. Zi de zi aici. Eu sunt, dar Dumnezeu știe că... Mult și bine, eu sunt convins, Alice, că n-are de gând să se lase curând de treaba asta. Dar am încercat să o las un pic să odihnească acasă și n-am avut nicio șansă, deci deocamdată ea e foarte de bucătărie, mai am eu mult de învățat acolo, deci... Eu cred că prima probă de foc pe care trebuie să o treci aici este să-ți placă mâncarea care iese pe... Corect. Și iese mâncare bună. Deocamdată, așa spun clienții. Te privim la bară, da, ca și de sal. Așa propunere. Degustator șef. Degustator șef, mă bag. Asta e o strachină de fericire, Andreea. Este. Pe mine m-a cucerit complet, eu aici rămân. E de înțeles, Andreea. E cu adevărat un privilegiu să mai ai și astăzi ocazia să-ți alinte bărbia aburii parfumați ai unei porții zdravene de tradiție, a cărei faimă a depășit de mult hotarele bucovine. Locuit 3 ani la Barcelona și în Barcelona sunt 2 restaurante românești. Am mers la unul din ele și nu pot să vă explic ce bucurie am avut pe mine când am văzut în meniu în Barcelona ciorba rădăuțeană. Cred, îți dai seama. Nu avea același gust ca acasă, bineînțeles, dar era foarte apropiat și m-am simțit foarte, foarte mândră în momentul ăla când am văzut că chiar au trecut granițele ciorba asta și se găsește peste tot. Pentru Rădăuți, eu zic că doamna este un adevărat ambasador. De ce nu? Vorbim de ambasador, dar cu adevărat, pentru zona noastră, un produs turistic creat de doamna Dumitrescu ar trebui să fie promovat mult mai puternic. Povești și ospitalitate. Eu cred că nu e nimic mai bun și mai frumos să puteți vinde. Eu sunt onorat și bucuros că vă cunosc. Și
Eu Și din vă tot mulțumesc sufletul. și- Vă iubesc ca pe copiii mei. Și eu vă iubesc și să știți că n-am mai zis de mult așa cu atâta poftă, să rămână pentru masă. Să vă fie bine. Mulțumim! Mâncă tot. Alice, Poftă bună! fii bărbată. Bravo. Am auzit de foarte multe ori de Bucovina, că e frumoasă, că trebuie să mergi să vizitezi, dar nu am crezut că e atât de frumos. Și nu doar că peisajele și pădurile și natura și toate astea sunt darnice, mai sunt și oamenii cu inimă mare și cu inima deschisă, care te primesc așa într-un stil în care zici că te cunosc de o viață și ar vrea să-ți dea tot ce au ei mai bun. Asta a fost sentimentul. Cu pântecele pline, bucurie în suflet și zâmbetul pe buze. Așa se încheie încă o călătorie în România de poveste. Roventura a pășit cu dreptul în noul an, ceea ce vă dorim și vouă, prieteni. Mai ales dacă ne urmăriți și plecați mai apoi pe urmele noastre, în propriile descoperiri sau redescoperiri ale frumuseților și tezaurului infinit al acestei sărmane țări bogate. Pe data viitoare!